faguri. Nu rupe faguri, nu nimic asta. Oare în alte. Da. Dar tu vezi că la fundul de jos e fundiv în casa asta. Hai. Bă, Mă, nene. e tu. Bă, tu nu vezi uite tabla care nu e fundit. Uite tabla care nu e. Ăla fundul nu e din tablă. Nu știu ce. E din tablă mată. Fundul e din tablă mată. E din tablă... Ce mașină o fac, tabla la mașină o fac din... E băgată la presă, dar n-a avut ea, mă rog, cine știe chestiile. La presă. Da, vedeți că e invizibil ceva. Da, de la presă, când a presat-o, știi? Bă, mai putem să asta. Aude cum urmeze, frate. Ce rugă? Nu e ce rugă,